Biroul nu va mai fi niciodată la fel, dar asta nu înseamnă că nu va fi mai bun. Pandemia a schimbat foarte multe, a schimbat felul în care lucrăm și mai ales ne-a adus față în față cu o întrebare extrem de importantă, și anume pentru ce și mai ales cum mai mergem la birou. Sunt Răzvan Exarhu și te invit pe canalul Colliers pentru un podcast nou despre viitorul biroului. Bonjour și bine v-am găsit la un podcast despre viitorul biroului, evident cu Colliers în spate. Pornim la drum și vedem ce s-a mai întâmplat în acest domeniu și uite că totuși îi spunem bonjour Danielei Popescu, are și ea o funcție din asta incredibilă. Associate Director, Tenant Services and Workplace Advisory. Foarte lung, foarte lung. E aproape ca un nume sud-american. E foarte complicat. Bună, Răzvan. Așa Bună. este. Da. Cum te împaci cu asta? Vrei să vorbim despre asta? N-am avut încotro, așa că m-am împăcat. Ai o carte de vizită foarte lungă sau cum arată cartea ta de vizită? Pe mai multe rânduri. Mai multe pagini? Da. E o situație, totuși. În CV-ul tău, colegii au trecut că ești mama Ioanei, de care am înțeles că ești foarte atașată, practic o crești ca pe copilul tău, nu? Așa este, Și da. pe mine, părinții m-au crescut ca pe copilul lor. Da. Ai 15 ani de când ești în Colliers, ai schimbat foarte multe departamente și studii, research, retail, office, salsa și ai fost și brunetă, ca să încheiem, adică la viața ta ai fost și brunetă. Da. Și bruneta. E foarte important. Bun, acum există niște statistici, ca să trecem, în ciuda aparenței de albă ca zăpada. Am fost și albă ca zăpada. Da. Ai o minte de fer și dai cu clientul de pământ și aperi onoarea angajatului, cum ar veni, în fața designerului și tartorelui care vrea să-l chinuie într-un workplace îngust. 9 din 10 angajați, spun niște statistici internaționale, spun că în aceste condiții vor să aleagă dacă e să lucreze de acasă sau de la birou. Cum se procedează? Cum faceți voi acum? Cum arată biroul viitorului când, uite, avem rebeliune la departamentul De birouri. X, da. Această perioadă în care am lucrat majoritatea de acasă a fost un exercițiu extraordinar pentru piața de spații de birouri din România și la nivel internațional, cu siguranță. Și aceste avantaje, cu siguranță, majoritatea vor vrea să fie păstrate și în viitor. Adică e nevoie să mai facem pâine pe Instagram în continuare? Adică oamenii nu mai vor să vină la lucru sau ce simți tu? Angajații vor să vină la birou, pentru că n-a fost ușor să poți lucra acasă în condițiile în care nici copiii n-au mers la școală. Da. Cu toate astea, cred că în viitor spațiul de birou va fi definit de flexibilitate și angajatul va avea flexibilitatea să aleagă unde vrea să lucreze. Dacă de acasă, dacă din spații neconvenționale, coworking, cafenele, sau dacă din birou. Asta va fi diferit în viitor. Flexibilitatea. Mă rog, e și un lucru bun, dar bietul angajat mai are ceva de spus? Voi vă gândiți și la el atunci când proiectați un birou? Sau el are, cum să spun, are un profil nou acum? Ne gândim la el ca la o ființă pe care acum o descoperim? Adică nu știm despre el doar că are ficus și îi plac cartofii prăjiți și eventual mușdeiul, pentru că mirosea din biroul lui foarte tare. Cu siguranță în viitor se va pune mult mai mult accent pe angajat și pe a înțelege ce nevoie are angajatul în momentul în care vine la birou. Pentru că se va merge cu atât de multă flexibilitate în viitor și angajatul va avea posibilitatea să aleagă locul în care lucrează. În momentul în care vine la birou va trebui să găsească acele spații care să-i faciliteze diversele activități pe care le are de făcut. Ca să fie un pic mai concret. Noi, în această perioadă în care s-a lucrat de acasă, aproape exclusiv, companiile mari cam așa au funcționat,
Au fost și aspecte care au funcționat și aspecte care trebuie îmbunătățite în viitor. Pe de o parte, atunci când e vorba de lucru individual, angajații s-au descurcat foarte bine acasă, cu siguranță, mai ales acolo unde s-a putut găsi un colțișor și copiii nu au deranjat părinții în timpul orelor de program, însă le-a lipsit foarte mult colaborarea cu colegii. Și în viitor, biroul trebuie să fie regândit astfel încât să pună în centru această nevoie de colaborare. Spațiul de birou nu va mai fi acel open space în care toată lumea își vede de treabă și își face doar activitatea personală, ci va fi un spațiu mult mai colorat, ca să zic așa, și dinamic. Va fi așa un dutovino continuu în care angajații vor veni, vor discuta cu echipele de proiect, vor merge mai departe, nu știu, la întâlniri cu clienții în funcție de specificul de activității. Cum să spun, biroul ăsta, mai ales că lumea va continua să lucreze de acasă, se prelungește? Adică cum comunică biroul, un loc în care un angajat vine, nu știu, de 3 ori pe săptămână sau de 2 ori pe săptămână cu el când este acasă? Există o componentă din asta pe care o puteți gândi astfel încât omul să se simtă parte din această arhitectură a organizației și atunci când nu este acolo? Adică cum îl faceți să revină cu plăcere, să-și dorească să revină? Cu siguranță, fiecare companie va trebui să decidă politica de lucru în viitor și va trebui să gestioneze angajații astfel încât să-i aducă în birou. Din experiența acestor 10 luni, sunt diverse companii care au dat flexibilitate totală angajaților în perioada asta, dacă să vină să lucreze la birou sau nu. Fără o politică generală prin care să adune un anumit număr de angajați în birou, lucrurile nu prea au funcționat. Și am văzut noi asta chiar pe pielea noastră în cadrul Colliers. De obicei venim la birou pentru a interacționa cu colegii, pentru a avea acces facil la discuții cu ei și dacă mergi în birou și ceilalți colegi nu sunt acolo, e mai greu să îți dorești să revii. Și atunci va fi important să se întâmple asta, să existe o politică gestionată astfel încât angajații să vină și să se întâlnească cu cei cu care lucrează de obicei. Bun, avem în față o situație în care lumea, nu cum o știam, cum spun televiziunile, se schimbă, nu va mai fi la fel. N-a mai fost la fel de mai multe ori și nu s-a întâmplat mare lucru. Dar chestiile astea care țin de prestanță, de prestigiu, de statut, validarea, numele omului pe ușă, ce facem cu ușile? Unde? Mai sunt uși în biroul viitorului? Mai scrie pe ele familia, inginer? Acasă poți să faci asta, cu siguranță, pentru că va fi flexibilitate să lucrezi și de acasă și poți să-ți scrii acasă pe ușa biroului în care lucrezi. Nu va mai fi cazul, pentru că dacă se va merge pe această flexibilitate, nu prea mai are sens să ții un spațiu blocat pentru un angajat care vine doar de 3 ori pe săptămână la birou. Și atunci vom avea spații care vor avea utilizare mixtă. Acela spațiu de birou ar putea să fie folosit de mai mulți colegi, în funcție de cum e disponibil în momentul în care ajunge la birou. Tu ai biroul tău? Acasă. Da, aici ți-am dat și ție. Totuși, Edita mai funcționează. Uite și tu ești pe 2 cărți de vizită. Nu, n-am biroul meu. N-am biroul meu. O să cer biroul. Intrăm în drama acum. Trebuie să audă o muzică din aia sinistră de breaking news. N-am birou, nu mi-au dat. Spune-mi ce ți-au mai făcut. Nici rollbox nu mai am. Ai imprimanta ta sau mai ai acces la o imprimantă? Da, în cartier la un printing point. Te duci cu stick-ul și... Slavă Domnului, au facilitatea de a trimite documentele pe mail și... Cum arată biroul viitorului pentru tine? Pentru că am sentimentul că trăiești pe propria piele schimbarea paradigmei. Ce ți se întâmplă ție? Și pornind de la experiența asta personală, ce crezi că ai putea să folosești asta atunci când interacționezi cu clienții Colliers? Și ce ai putea să înveți? Ce ai putea să-i ajuți să nu greșească?
Legat de biroul viitorului, cred că schimbarea majoră e dată de faptul că până acum un spațiu era gândit astfel încât să asigure pentru fiecare angajat o stație fixă și dacă erai de foarte multă vreme în firmă și birou cu numele pe ușă. Și ficus. Ce-s la ficus? În viitor, cu siguranță, nu va mai fi gândit la fel. Și se va pune în centru modul în care fiecare angajat lucrează și tipurile de activități pe care el le are de făcut într-o zi. Să dau un exemplu ca să fie lucrurile un pic mai clare. E mai bine, da, te rog, asta e. De exemplu, o echipă de vânzări. Într-o zi face tot felul de activități, are o discuții cu clienții și dacă ele sunt la telefon, cu siguranță va avea nevoie de o cabină telefonică pentru a nu deranja tot spațiul de birouri. S-ar putea să fie nevoie să ofere și consultanță pe un contract și atunci are nevoie de un spațiu în care se poate concentra și să se retragă mai departe de colegii care poate fac gălăgie în spațiu. Și atunci, cam asta este modul în care vedem noi că se va gândi spațiul de birouri. Trebuie să înțelegi foarte bine ce au de făcut angajații în spațiul de birou și să vii cu spații pe care să le pui la dispoziție și ei să aibă flexibilitatea să aleagă unde vor să lucreze. Care lucruri care ar trebui să dispară sau crezi că a dispărut deja sau începe să dispară din această arhitectură a biroului, așa cum îl vedem noi aici? Avem o problemă națională, birourile? Adică gândim într-un anumit fel în România? Nu cred că avem o problemă națională. Cred că exercițiul ăsta pe care l-am trăit și îl trăim încă e de bun augur, pentru că pe măsură ce ne dăm seama ce ne dorim în viitor, spațiile de birouri vor fi optimizate, astfel încât spațiile sau tipurile de spații pe care le găsești într-un birou să fie folosite la maxim, să nu mai fie, nu știu, bucătăria nu trebuie să fie folosită doar 2 ore pe zi. Poate să aibă utilizare multiplă, să fie zonă de întâlniri de dimineața sau spațiu de lucru în a doua parte a zilei. Asta înseamnă că trebuie să fie, evident, gândită altfel de la bun început. Nu mai poate să fie o zonă întunecată care să nu te atragă în locul respectiv. Trebuie să aibă fereastră bucătăria. Ar trebui să aibă fereastră ca să poată să fie utilizată pentru mai multe scopuri, da. Deci, ce pierdem, ce păstrăm și ce aducem nou în birou? Pierdem stația fixă de lucru pentru fiecare angajat. Aducem foarte multă flexibilitate. Da. Asta nu o să enerveze pe oameni? Că nu mai au locul lor? S-ar putea, într-o primă instanță, doar că asta vine la pachet cu flexibilitatea de a alege de unde vor să lucreze, inclusiv de acasă. Și cred că este momentul oportun în care vor da locul lor fix în schimbul acestei flexibilități. De altfel, avem și clienți cu care am lucrat în ultimele câteva luni și fix asta a fost trecerea la ei, de la angajați care aveau biroul lor poate chiar închis, la flexibilitate totală. Iar în momentul în care lucrurile au fost puse în această perspectivă, a fost mai ușor de acceptat și va fi mai ușor de acceptat de către ei. Și e ceva care se întâmplă în alte locuri și nu se întâmplă aici, în România? În materie de schimbare a perspectivei asupra biroului și beneficiilor angajaților și... Trendurile pe care noi acum le anticipăm se materializa la noi erau deja anunțate în țările din vest și câteva companii care au headquarter-ul în țările respective deja au început să implementeze la noi. Cum ar fi? Companii precum NN, ING Bank, ING Tech sunt companii care au venit cu modelul din țările de origine și au venit și l-au implementat și aici. Și atunci ele vă spun, uite, noi facem cam așa și ar trebui să ne căutați niște locuri care se pretează la genul ăsta de soluție, de display? E un proces amplu acesta de identificare a unui spațiu de birou. De obicei pornim de la o listă generală de criterii împreună cu clienții noștri dar împreună descoperim cea mai bună soluție pentru ei.
În toți anii aceștia am descoperit că fiecare client are nevoi diferite, deși sună la o primă discuție aproape la fel. Și cred că e important, cel mai important pentru ei este călătoria pe care noi le asigurăm. Aceea de a descoperi împreună ce li se potrivește lor ca și companie, ca și mod de lucru, ca imagine pe care și-o doresc în piață. Și asta am primit ca și feedback de la clienții noștri, că nu venim către ei cu o soluție prestabilită și nu avem pretenția că știm exact ce le trebuie, dar că le dăm ocazia ca împreună cu noi să descopere ceea ce le trebuie. Tu te și miști în țară? Mai puțin acum, dar sigur că da. Suntem... Simți funcționăm ceva oriunde diferit nevoie. în alte orașe? Simți că Cu siguranță oamenii sunt altfel sau Cu schimbările se petrec altfel? Cu siguranță sunt ceva diferențe între București și orașele din țară, în ideea în care de obicei lucrurile aici se dă ora exactă. Lucrurile întâi se implementează aici și ulterior se implementează și în celelalte orașe, deși s-au făcut pași rapizi și în orașele principale din țară, cum ar fi Cluj, Timișoara și Iași, adică spațiile de birouri ale acelorași companii din București și din respectivele orașe arată similar. Doar că, evident, există o diferență de dezvoltare între aceste orașe. Ai niște, cum să spun, dorințe secrete, profesional vorbind, pentru lunile care urmează? Cred, de fapt, e destul de clar deja că principala întrebare pe care majoritatea companiilor și-o pun are legătură cu nevoia reală de spațiu în viitor. Și noi suntem acum aproape de ei sau încercăm să ajungem la ei astfel încât să îi ghidăm în a înțelege care e nevoia de spațiu. Pentru că asta va fi marea schimbare. Modul în care vei gestiona modul de lucru în viitor va determina și nevoia de spațiu de birouri. Deci îl privești pe viitor și pe viitorul birou cu încredere? Cu încredere. Da? Da. Nu ne sperie clădirile cu bannere pe ele. Nu ne sperie. Nu. Plus că e doar o etapă. Cu siguranță, într-o primă etapă, companiile vor merge către o politică de lucru de la distanță mai agresivă, adică permițându-le să vină la birou poate mai puțin. Și în funcție de cât de rezultatele acestui experiment vom vedea exact pe termen lung ce politici vor aplica. Însă există un pericol în momentul în care lași prea multă flexibilitate a angajatului, pentru că până la urmă cultura companiei se creează tot în spațiu de birouri prin interacțiunea dintre colegi. Dacă ei ajung să frecventeze foarte rar biroul, cred că asta ar putea să fie cultura ar putea să fie pusă în pericol. Și mai e un aspect. Da. E foarte important ca schimbarea să funcționeze, trebuie ca inclusiv managementul să adere la această schimbare și să aplice acea politică de lucru pe care și-o doresc. Dacă asta nu se va întâmpla, nici angajații nu vor aplica respectiva politică de lucru și nu se va realiza schimbarea de fapt. Să sperăm că va fi bine până la urmă și că... Sigur va fi tu pari bine. oricum foarte... Adică ești foarte convingătoare și să nu mai aibă un ficus pe birou și să schimbăm planta. Mulțumesc, Daniela, și cu mare drag. Baftă și să ne vedem cu bine în viitor, cum ar veni. Da? E cel mai bine așa. Da. Vă mulțumim și vouă, sper că ați dedus informații cruciale, dar vitale din acest podcast, așa că vă rog să căutați și episodul următor, dați și un subscribe canalului Colliers și urmăriți-ne în continuare pentru noi rețete imobiliare.